Salut! Materialul de astăzi va fi despre cum poți folosi acest back de la Sonoff fără cloud, fără AV-Link, doar cu comenzi din rețeaua voastră locală. O să vedeți cum s-au gândit chinezii să facă lucrurile simple. Subiectul nu l-am văzut până acum pe YouTube-ul românesc și nici foarte des întâlnit pe YouTube în general. O să vedeți, nu este foarte simplu, dar nici extrem de complicat. Bun, și acum la documentație. Ca să ajungeți aici, puteți căuta pur și simplu Sonoff DIY Mode în Google și o să găsiți această pagină. Aici găsiți o listă a echipamentelor care suportă DIY Mode, în cazul nostru B05BLA60. Mai departe este descris cum se poate intra în modul DIY. După cum vedeți, AV-Link Mode sau DIY Mode. Adică echipamentele din lista de mai sus pot lucra atât în modul AV-Link cât și în modul DIY. În modul AV-Link sunt controlate de aplicația AV-Link și iar în modul DIY sunt controlate de comenzi HTTP POST. Aici o chestie generală, dar o să merg mai jos până la back. Bun, se alimentează back-ul și când back-ul este aprins, se stinge și se aprinde de 5 ori, la un interval de o secundă. Eu aș merge chiar pe 2 secunde. Aveți grijă, după a treia aprindere va pâlpâi ușor pentru că este în modul factory default, în modul AV-Link. Mergeți mai departe, iar la 5-a aprindere va flash-ui repede, așa cum scrie și aici, și o să intre în modul access point. Dacă scanați rețelele Wi-Fi, veți găsi o rețea cu numele ITID și ID-ul echipamentului vostru. Vă conectați la aceasta și introduceți parola 12345678, iar după ce v-ați conectat la această rețea, deschideți un browser și introduceți adresa de IP 10.10.7.1. Vă va apărea un meniu în care să introduceți ID-ul rețelei voastre și, bineînțeles, și parola și, după toate acestea, să primiți un mesaj de succes. Bun. Dacă totul a decurs corect, back-ul este în acest moment în rețeaua voastră și vă puteți verifica rețeaua să vedeți ce adresă de IP a primit de la routerul vostru. După ce back-ul este înrolat în rețeaua voastră internă, să trecem la partea de comenzi. Și după cum se vede aici, vorbim despre HTTP POST. Și mai departe, un exemplu de a da comandă, după cum se vede, HTTP, adresa IP, portul și calea. Și metoda este HTTP POST. După cum știți, metoda HTTP POST are și un body și acesta este compus în acest exemplu din device ID, data și switch on, switch on sau off în acest exemplu. Și pentru asta o să trecem mai departe la back, da? B05BL API și prima comandă poate fi get device info, de exemplu, și anume HTTP IP port 0conf/info cu device ID și cam așa ar trebui să arate răspunsul. Înainte de asta, să vă arăt aici, dacă introduceți adresa de IP în browser pe portul 8081, o să aveți această pagină. Înapoi la Postman, cum scrie acolo, HTTP, adresă de IP, 0conf/info și dacă trimit acest lucru, da, device ID aici în body și data și primesc următorul răspuns. Eroare 0, switch-ul este off, culoarea este albă, brightness 30, color temperature, temperatura de culoare este 100 și în partea de culori, bun, iar pe partea de culoare, brightness este 50 și este în acest moment blue, adică pe albastru și alte câteva date. Înapoi la documentație, mai jos, turn on and off, aprins și stins. Pentru aceasta am nevoie să trimit HTTP, adresa de IP, portul 0conf switch și în body același device ID și switch on sau off. Înapoi la Postman, de exemplu, aici am 92168, bla bla bla, portul 0conf switch și în body trec on. Și în momentul în care trimit acest lucru, după cum se vede, se aprinde back-ul. Dacă scriu aici off și trimit acest lucru, se stinge. Bun, să-l lăsăm aprins. Send. Este aprins, după cum se vede, primesc 0 erori. Mai departe, dimmable light. Aici același lucru, IP port 0conf dimmable. Și există aici o listă cu mai multe comenzi.
atât pe alb cât și variante colorate. Și o să merg aici, zicem 0conf dimmable, iar în body L-type e white, brightness 30, temperatura de culoare 100. Hai să zicem aici un 80. Să mărim luminozitatea și, după cum se vede, crește luminozitatea. Iar dacă aici îi dăm o temperatură, să zicem, de 50 și aici, hai să punem mai slab, 40, da, se vede, lumina este mai gălbuie. Bun. Mai departe, tot dimmable, dar de data asta color, am aici L-type color și am brightness de 50 și blue 255, ceea ce înseamnă că ar trebui să facă culoarea albastră la la o luminozitate de 50%. Pot să fac aici și 255, de exemplu. Da? Și blue 0. Asta ar face culoarea verde sau ...255. Aici 0 și becul se colorează în roșu. Puteți realiza orice combinație aici între roșu, verde și albastru și puteți avea orice culoare la bec. După cum vedeți, gândirea chinezească nu este cea mai simplă, dar toate aceste comenzi pot fi folosite mult mai util și mai simplu, după cum o să vă arăt în cele ce urmează. Prima parte practică ar fi integrarea în serverul de Smart Home și în acest caz am aici un contact magnetic care la deschidere trimite comandă de aprindere a becului, la închidere îl stinge. Deci și toate astea se fac prin aceeași comandă de HTTP post. Pot, bineînțeles, și din interfața grafică să aprind și să sting becul, să-l aprind și să... Iluminarea, luminozitatea a crescut sau pot să o scad și tot așa. Mai mult de atât, pot aici la partea de culori să aleg ce culoare doresc. Și de aici partea de luminozitate. După cum se vede, luminozitatea a crescut și pot să schimb culorile sau o luminozitate mai scăzută. Și dacă se vede foarte bine partea de culori, cam așa ar arăta el. În momentul în care aprind becul nu se vede foarte bine aici ce se întâmplă. Uite aici. O să aleg culorile. Bun. Pentru a folosi acest bec pot să-ți creezi, de exemplu, un întrerupător DIY folosind un ESP32 sau 8266 și în cazul acestui ESP este programată comanda HTTP post către bec. În momentul în care apăs, se trimite o comandă ON de aprindere a becului și în momentul în care las tasta, se trimite comanda de OFF. După cum vedeți, merge destul de repede și este complet independentă de cloud. Bun. Un al treilea exemplu în care poți folosi acest bec, să zicem că folosești deja un modul de la Shelly ascuns după un astfel de întrerupător și la care este legat becul principal din cameră. Dar poți să pui un astfel de bec într-o lampă lângă canapea, iar accesul la întrerupător este mai greu. Așa că poți, de exemplu, la o apăsare să aprinzi becul principal din cameră, apăsare dublu se aprinde și lampa, iar când vrei să stingi becurile, o apăsare lungă stinge ambele becuri. Și în acest caz am folosit comenzile pe care vi le-am arătat. Pentru că aici folosesc un modul Shelly, aș putea folosi acest bec chiar din cloudul Shelly. În acest caz am aici aprins, stins. În momentul în care îl aprind, pot să setez și luminozitatea. Și am creat aici și două culori în acest moment, verde, cred că se vede, și acum roșu. La nevoie se poate face și acest lucru. Bun. Un al patrulea exemplu, după cum se vede aici, funcționează cu Google Home și Alexa. Asta în cazul în care este integrat în cloud și se face conexiunea la nivel de cloud. Aici vreau să vă arăt altceva. Hey Siri,
yellow light. Da? Și am aprins spec-ul. Hey Siri, yellow light. Și s-a stins. Comanda se face bineînțeles prin shortcuts. Prin shortcuts ar trebui să dea comanda HTTP post către acest back. În acest moment n-am găsit în shortcuts varianta corectă de post în shortcuts, deși am scris toate astea aici. Nu a funcționat, primesc o eroare 422 și am folosit un workaround în așa fel încât de aici trimit un HTTP GET către acest ESP și ESP-ul dă comandă la back. Este un workaround. Dacă voi știți cum se scrie corect o comandă de tip post a ceea ce v-am arătat în prima parte a materialului, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Bun. După cum ați văzut, toate astea este o treabă care necesită ceva timp, poate de asta nu am văzut-o pe YouTube-ul românesc și destul de rar pe YouTube în general. Bun. Dacă informațiile prezentate aici te ajută și vrei să-mi faci cinste cu o cafea, găsești un link de PayPal mai jos în descriere. Dacă v-a plăcut, nu uitați de share, like și abonare. Mulțumesc pentru vizionare, salut!